continuă. 88 points. Asul 80 puncte. Now, the last group, in obedience, 6 dogs. Nun die 6 letzten Unterordnungen von dem Tag. Les 6 dernières obéissances de la journée. Ce vrei? Nu? Ai făcut-o deja? De ce nu? Nu. După asta, eu cred că e belgian. Nu, n-au venit belgian. Nu ar veni belgian. Nu, vine de știu, nu știu. Deci, nu văd că asta mă duc să fac pipi de mare. Tată, așa de fericit ești. La textul. Cuvântul de domnul. Așa, măi. Extraordinar. Eu cu câinele ăsta încă n-am dat răteu. N-am dat răteu. Și acum, după campionatul ăsta mondial, știu exact unde trebuie să merg. Și insist. E clar că trimiterea înainte trebuie să o rezolv. Eu am știut că trenei am probleme. Și acum cunoștă Dar e prea târziu. Pour l'obéissance, viennent sur le terrain de l'Espagne, Spain, Espagne, Sergio Skijaga, avec Arteo de Hydre, Arteo de Hydre, from Spain, and from France, Martial Frada, illustration du domaine du chenil de la Tour. Să-i dau comandă, că toată lumea spune. De la France, de l'équipe de France, Martial Frada avec passion du domaine du chenil de la Tour. Von Frankreich, Martial Frada mit passion du domaine du chenil de la Tour. E brici. Știu, dacă stă liniștit când arată două atacatori sunt liniștit. Am văzut că se duce și la un metru de mie, m-am rugat, dar să nu plec. Hai te rog, Ciprian. Ia-te să-i gădița asta, o pus pe loc acolo la refuz de foc. Și ăsta după ce ia-o plecat și eu au uitat ăsta, s-a ridicat și s-a dus. Nu, uite să arăt până unde. Până aici s-a dus față de pintare. Și eu așa. Și până în 3 metri, până în 3 metri. De la 3 metri încolo deja am pus să merg. Nu, a rămas în picior. La repuz de hrană, și o repuzam în casă. Că de fapt mobilul execuției repuz de hrană. Da? Dar nu-i taie tot, totul. Ia 3, poate să ia 3, 4, să-i mă ia și la asta. Parcă așa.
pic și jos, până la 600 de mile pe ceas. Am dus I just remember by myself because I'm not doing what they say to the doctor constantly and the long down. I said down on my plan and stop in and I was supposed to say P and I was doing a demonstration healing, 10 points. And before that I spoke to about that also the last week that was no surprise. So I didn't do the training 2 days ago. I was super surprised with that today. But now I was really scared that it would be. It was good. It's never happened in the city. It's always been a bit like that, going back, but it's never like it. But last time I thought it was a stroke like a heat stroke that he was going with it. But today I cannot say that. Really, and you can see us start thinking because we regret and I'm just not sure. So I know I don't want to. Opa. One. I don't know the rules. Maybe because he passed, that's because he was yeah, I won. Because I think it's maybe the guy. I didn't know this one. I was trained, I think. Cum a fost asta? Cum a fost? Drăguță. O s-a dus, ok, un punct eu la sau un punct jumate. Adică a mers până. Da, da. Nu, eu mă gândesc la Daniel. It was just perfect. And almost the last thing I thought was am I allowed to say stay there or should I wait there and when do I say stay? And then I was thinking about and now they După asta vine 196 about an hour points for that. Deci a fost creața. I would be Pe 25? Auzi, urmează acum? Asta e 26? Nu, asta e 25. 26 e ăsta. but also just my second Nu, 27 e bun, dar... Bă, 27. mistakes, like I didn't say anything because after the preparation I was afraid to speak because I didn't know what I could say, what I could not say. So it was like before the Eu știu acolo cu 47. Asta a văzut că lucrează bine? Da, da, aici, da, dar știi că până la... Și trimiterea înainte eu făcut. Am văzut. Asta nu, asta nu. N-are, mă. N-a pierdut puncte pe la puncte. Nu-mi place cum e populară, dar n-a pierdut. E normal, vouă. No, not this year. I'm surprised. Dacă aș vine respectiv, nu știu nimeni. A lot of more people into the song from the Așa mari. Cantonul nu chiar foarte, foarte mare. Am văzut și mai mari. quite small this year because I was nervous in Belgium at Am văzut niște... Da, e la... Taie. Odată cu ora cap, 2 puncte și eu mai stat o secundă, încă 2 puncte. 4 puncte e aici. 4 puncte. Ești bine cu asta, n-ai treabă. Eu și eu, Zic că iese. Hai să asta iese. Și stai, te dai pază și ăla desfără, stai. E foarte Asta e mult mai liniștit.
Aici, la portă. Controlul. Nu mai spune serios. Nu mai bine. Ai făcut tipul și de aia. Și nu mă la de lângă sfârșit. Ce că v-a făcut? Ce? E mai greu. Ce au făcut? Tipul am trecut la bombe-uri și nu am control. Cum se pune acum asta? Vreau să zic, am o diaree soră cu noapte. Dar nu, dar e din cauza lor. Cum o fac? Nu. 190? Când auzeam că omul ăsta, nu-l credeam. Nu-l credeam. Ești în pericol. Ești pericol să... Dar nu s-a terminat. Am o foară. De obicei se nervează când e la pistol. Nu a scos. Da? Oh, și a doua. Uite că o scăpam. Asta e pe podium. Da, o țică. Ce pe podium. Dacă Bondar îl trece... Nu, dacă Bondar îl trece, I lost good. deci, acum Third reading. Good. It's minus 10 points now. Second Pavel. Can you tell? Jag har gått